Salutare și de mare la un nou episod de pe acest canal de Minecraft, episodul 3, o serie asta minunată. Astăzi o să vizităm acel villager outpost, dar nu în orice fel. Adică nu, ciordim și fugim. Adică da. O să luăm chestul de sus, în parcă e un chest la fiecare villager outpost. Mama, acolo e ravagerul. Mă bag cu ravagerul, frate. Unelte de redstone. Să facem scutură, nu-i ravager. What? Ar fi... Aiurea! Pentru că da. Deja trage, bă. M-a văzut, bă, m-a văzut. M-a văzut, bă. Trebuie să fug. Papa, I'm sorry. I'm sorry, boys. Trebuie să îi aranjăm noi cu bătaia, da. Mai bine fugim. Nu mai am nici mâncare. Hai mă, mănânc niște berries de asta, cam o grămadă. Astăzi cred că nu mai explorăm ăla, că da, ne-a dat toate planurile peste cap. Du-te, băbuță. Am niște torțe la mine. N-am. Dar pot să-mi fac. Fii atent. Știu că se face 4 torțe. Gata, mă. Pui și 4 torțe. Ceva de Doamne ajută. Găsești nimic în această peșteră? Oh, păiangăn. Fugi! Fugi că-s mort. Când... Bine, am armură de piele, într-adevăr. Partea asta Se întunecă. Deci pe... Bă, ar trebui să mor pe anjunul ăsta, că îmi dă string. Bă, da chiar, bă, hai să pescuim, bă. Avem temfaceaia. Au. Temfaceaia. Măcar să pescuim. Nu! Copile, dă-te jos, copile. Te omor, copile. Copile. Copile, lasă-mă și du-te în treaba ta. Nu vine niciunul de radele. Bă, copile. Ce cauți pe aici? Ce viteză am prins. Bine. Fără nu mai este Nimica din satul acesta. Chiar am zis că de este casa. Oare Iron Golem-ul va da în mine dacă s-a înțepat în beresurile plantate de mine? Mă întreb, alea. Ce bă, câtă pâinică am eu aici și eu mănânc berries. Serios, mă. Am string? N-am. Bă, am început pe aici o mină. Habar n-am pe unde. Uite aici, uite aici, uite aici. Hai că da. Mama, aici am găsit lacăul. Deci avem 2.
Doamne ajută. Dacă dăm de pește, sau cu shift-ul. Deci în comentarii dacă jocul se aude bine. Am 3 bucăți. N-am de un crafting table. Cum pot să... Asta vreau să spun. Dacă este aer și... Asta mă face cu shift-ul. Mamă. Țapă. Îmi pare că la țapă. Ai sus. Bine, mă! Încă niște aer. Să fac și eu o armură mai de Doamne ajută. Cum mă moare mobii din 3 bucăți? Le dau cu veche, că e mare boss. Vedem. Dă în jos. Mai în jos. Să vedem. Dă mai jos. Dă mai jos. Căuli. Bă, acolo sparg destul de greu cu pickaxe-ul de iron. Bă, chiar nu mai am lemn deloc. Țin tot de prostiile la mine, oaie. Mie se duce naiba și pickaxe-ul. Nimeni nu a obișnuit. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. N-avem cum să ne ducem cu aia la bătaie cu aia fără armură de diamond. Exagerez. Fără o armură de iron și unelte de iron. Din păcate. Da, dar acesta a fost acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să lăsați un like, share și subscribe. Eu am fost Eric. Pa, pa.